Bună! Sunt Angela de la Lala Yoga. E ultima zi de septembrie în Haga, e răcoare spre friguț, așa că o să beau cu tine un ceai cu mango și trandafiri și o să-ți povestesc despre Nadi Shodhana sau respirația yoghină alternativă. Și dacă știm ce facem și dacă nu, practicile yoghine își fac treaba, produc în interiorul nostru acele transformări minunate. Dar atunci când practicăm conștient, cunoscând și înțelegând mecanismele și filosofia din spatele practicii, ducem demersul nostru la un alt nivel de eficiență. De aceea, ca să știm de ce facem ceea ce facem, pe lângă clasele de yoga pe care le țin online de câteva ori pe săptămână, sau în completarea acestor clase, înregistrez cu sau fără audiență aceste cursuri teoretice. Găsiți foarte multă informație, foarte multe elemente de teorie, de istorie, povești și legende și pe blogul meu, lalayoga.net. Dar toți cursanții pe care i-am întrebat mi-au spus că preferă acest format video articolelor de pe blog. Și mie îmi place așa. Iată-ne deci aici la un curs despre Nadi Shodhana. Nadi Shodhana, Nadi Shuddhi sau Anulom Vilom, o să mai găsiți în unele texte vechi și această denumire, Anulom Vilom, este acea tehnică de respirație pe care noi o practicăm cel mai des la clase, în care acoperim pe rând câte o nară și respirăm pe cealaltă. La o clasă obișnuită, unde avem și asane, avem și relaxare, avem și meditație, rămâne foarte puțin spațiu pentru explicații. Așa că m-am documentat, am citit și am recitit multe texte vechi, am găsit ilustrații vechi foarte frumoase, am pregătit niște slide-uri și vă invit să trecem împreună prin povestea despre Nadi Shodhana. Nadi Shodhana, după cum bine știți, cei care participați la clasele mele de mai mult timp, este una dintre marile mele preferate în domeniul tehnicilor yoghine de respirație. Și, cum spuneam adineauri, tehnica pe care o practicăm cel mai des la clasă. Cursanților mei mai vechi și mai noi le dedic cu precădere acest material, dar sper că el va fi util pentru mai mulți. Cei care mă cunosc știu că îmi place să merg cu documentarea cât mai departe în literatura clasică. Dacă pentru asane este relativ dificil să găsim referințe istorice, iar atunci când le găsim sunt foarte succinte, ei bine, pentru tehnicile de respirație, manualele vechi de yoga sunt foarte ofertante. Avem aici o listă cu surse de învățătură yoghină foarte vechi, care descriu Nadi Shodhana. Fac precizarea că lista nu este exhaustivă. La un moment dat m-am oprit cu cercetarea. Unii dintre voi veți recunoaște aici și mai multe texte pe care le folosesc des în documentare. Avem și o încercare de a pune în ordine aceste texte, în ordine cronologică, dar vă reamintesc că orice încercare de plasare a unui astfel de text într-un interval de timp este aproximativă și chiar controversată. Este foarte greu de datat cu precizie asemenea surse. Mai există un tratat tantric foarte important pentru subiectul nostru și anume Shiva Svarodaya, dar acela nu este neapărat despre respirația alternativă, ci mai degrabă despre ce se întâmplă când respirăm pe o singură nară. De aceea nu l-am inclus aici, dar o să ne fie de folos mai târziu. Care este scopul acestei tehnici? Ce urmărim? De ce yoghinii mai vechi și mai noi recomandă această practică?
Atunci când vorbim despre exerciții de respirație în context yogin, primul nostru gând merge de obicei spre pranayama. Nu e nevoie să fii foarte familiar cu yoga, pentru că atunci când spui pranayama, să te gândești la exerciții de respirație. Fac o paranteză aici pentru a explica cât de scurt o să pot ce înseamnă pranayama. Prana înseamnă în limbaj yogin energie. Atunci când ne referim la ființa umană, prana, energia, poate fi de mai multe feluri, are mai multe surse. Energia o primim prin lumină, prin căldură, prin hrană, prin apă, dar și prin tot ceea ce definește mediul nostru în fiecare clipă. Informația la care alegem să ne expunem este tot o componentă pranică, de exemplu. Cea mai relevantă însă din perspectiva yoga este însă asocierea pranei cu respirația. Până acolo încât de multe ori termenul prana este folosit pentru a desemna respirația, chiar dacă acest concept de prana are un sens mult mai larg. În primul rând, pentru că viața depinde cel mai direct și imediat de respirație. Putem trăi un oarecare interval de timp, fără hrană, fără apă, dar fără aer timpul este foarte scurt. Se poate discuta mult despre motivele despre care respirația este prima asociere cu prana, dar nu o vom face acum. Deci, prana înseamnă energie sau respirație. Yama înseamnă abținere sau constrângere sau control. Dacă vă mai amintiți despre ce am discutat noi la Yama și Niyama, cele 10 reguli din yoga. Prana, deci, se referă la acea ramură yoga ce vizează controlul energiei, prin conștientizarea și prin controlul respirației, cu scopul de a maximiza absorbția pranei, dar și de a o putea direcționa, canaliza pe anumite paliere ale ființei, pe planul fizic, mental, spiritual sau spre un centru de forță sau altul. Și da, Nadi Shodhana, în fazele sale avansate, este o tehnică de pranayama, de control al respirației. Swami Satyananda a spus că pentru cineva care dorește o viață spirituală, această practică de pranayama, Nadi Shodhana, este suficientă. Ea va netezi calea spre meditație și samadhi. Pentru că pranayama este un precursor al practicilor, al tehnicilor meditative. Asanele ne pregătesc corpul pentru a putea sta liniștiți în meditație, iar pranayama lucrează asupra corpului energetic, care la rândul lui influențează corpul mental. Dar primul rol al lui Nadi Shodhana, în forma sa cea mai simplă, este acela de practică pregătitoare, preliminară. Prima sau printre primele tehnici de respirație care se introduc în yoga, ca și formă de purificare a canalelor energetice. Shodhana, de altfel, înseamnă purificare, iar Nadi sunt canalele prin care circulă energia. Ele nu sunt canale anatomice la nivelul corpului fizic, stula sharira, dacă vă mai amintiți de la cursurile de prană, așa cum sunt venele și arterele, care au o existență fizică. Dacă disecăm corpul fizic, vedem canalele prin care curge sângele, da? Venele și arterele. Nadi aparțin corpului subtil, Sukshma Sharira. Ele nu au o existență fizică. Ce sunt aceste nadi, aceste canale de energie? Nadiurile sunt o componentă a sistemului energetic al ființei.
Ele sunt tuburi sau canale astrale prin care energia circulă în interiorul ființei. Sistemul de navi este unul foarte complex și foarte ramificat. Majoritatea textelor clasice menționând că avem 72.000 de asemenea canale în ființa umană. Ele au trasee și roluri precise. Prana nu se mișcă aleator prin corpul energetic. 3 dintre aceste canale sunt foarte importante din perspectiva yogină. Acestea sunt magistrale de energie. Dacă facem analogie cu un sistem rutier, avem poteci, avem drumuri de țară, șosele județene, drumuri naționale și autostrăzi. Cele mai mari și mai importante autostrăzi ale ființei energetice sunt considerate în yoga Ida, Pingala și Sushumna Nadi. O altă analogie modernă, destul de simplificatoare, de data asta cu sistemul nervos, ne poate ajuta să înțelegem cam cum sunt, ne poate ajuta să mapăm aceste canale. Sushumna Nadi se află de-a lungul coloanei vertebrale, iar Ida și Pingala de o parte și de alta a coloanei vertebrale. În accepțiunea modernă, Ida și Pingala ar prelua rolul celor 2 emisfere cerebrale, dar și rolul sistemului nervos parasimpatic, Ida, și sistemului simpatic, Pingala. 6 din cele 7 chakre, din cei 7 centri de energie, sunt aliniate de-a lungul lui Sushumna. Ida Nadi se traduce în sanscrită prin confort. Ida Nadi este asociată cu energia lunară, feminină, și este situată pe partea stângă a corpului, de la baza coloanei vertebrale spre nara stângă. După unele texte tantrice, Mahanirvana Tantra, de exemplu, pe care o folosim noi ca bază pentru studiul chakrelor, Ida, Pingala și Sushumna se despart în al 3-lea ochi, în Agya Chakra, ceea ce înseamnă că deja la nivelul nărilor Ida și Pingala sunt distincte și își urmează căile pe partea stângă, respectiv pe partea dreaptă. Ida Nadi este legat de calm, de introspecție, de întuneric și rece, fiind conectat cu emisfera dreaptă a creierului. Ida guvernează emotivitatea, dar și acele aspecte ale psihicului de care nu suntem conștienți, care sunt obturate de întuneric. O persoană la care Ida sau canalul lunar este mult mai liber decât canalul solar, deci energia circulă mult mai intens pe partea stângă, va fi foarte visătoare, emoțională, poate chiar înclinată spre letargie, spre procrastinare, dar și mai contemplativă. Guna sau tendința corespunzătoare lui Ida Nadi este tamas, despre care o să vorbim mai târziu. Pingala Nadi reprezintă energia solară, masculină, și este situat pe partea dreaptă a corpului, asociat cu activitatea, cu dinamismul și căldura și influențând emisfera stângă a creierului. O persoană la care Pingala este dominant va fi activă, energică, poate chiar vulcanică. Tendința asociată unui Pingala excesiv ar fi Rajas, iar Pingala se traduce prin portocaliu sau auriu. Sushumna, canalul central, înseamnă grațios.
Cealaltă denumire, cealaltă traducere duce cuvântul spre absolut. Shushumna mai este denumit canalul absolutului. Aici se mai spune și canalul înțelepciunii, Sarasvati, și canalul păcii, Shanti. Shushumna Nadi este canalul central al energiei subtile în corpul uman și este considerat cel mai important în practicile yoghine și tantrice. Acesta curge de-a lungul coloanei vertebrale, conectând baza coloanei, Muladhara Chakra, cu creștetul capului, Sahasrara Chakra. Shushumna Nadi rămâne inactiv pentru majoritatea oamenilor, dar se activează prin meditație profundă și prin practici avansate de pranayama, facilitând ascensiunea energiei Kundalini. Atunci când Shushumna este complet deschisă, se realizează echilibrul perfect între energiile Ida și Pingala și sunt atinse stări înalte de conștiință. De-a lungul lui Shushumna are loc trezirea și ridicarea energiei Kundalini, care însoțește atingerea iluminării. Ida și Pingala guvernează, deci, din punct de vedere energetic, aspectele polare ale existenței: zi-noapte, rece-cald, masculin-feminin, pe care înțeleptul le aduce împreună în Shushumna și le echilibrează în centru. De-a lungul lui Shushumna, vă spuneam, se află 6 din cele 7 chakre. Shushumna ar putea corespunde vasului guvernator din viziunea taoistă și medicina tradițională chineză. Deci, în paradigma taoistă, Ida ar guverna ceea ce ține de aspectele yin ale existenței, iar Pingala aspectele yang. De ce este nevoie să purificăm canalele energetice? Am descris pe scurt nadiurile, pentru că astăzi vorbim despre Nadi Shodhana, tehnica de respirație yoghină despre care spuneam că are ca prim scop purificarea nadiurilor. Dar de ce vor yoghinii să purifice aceste canale? Ca să curgă energia liberă și nestingherită, bineînțeles. Ce anume însă blochează canalele energetice și cum apar aceste blocaje? Ayurveda, medicina tradițională indiană, ne spune că abaterile de la un stil de viață etic și sănătos generează stres, generează tensiune fizică și psihică, generează dezechilibre între cele 3 dosha, ceea ce obstrucționează buna circulație a energiei. Și enumeră Ayurveda sedentarismul, postura greșită, dieta incorectă, abuzul de substanțe, care se reflectă pe de o parte în eliminarea incompletă a rezidurilor metabolice. Nu mai are loc alchimizarea eficientă a pranei de toate felurile pe care noi o primim în corp, separarea ei în ceea ce este util și rezidu și eliminarea a ceea ce nu este de folos. Pe de altă parte, într-o băltire a pranei în unele părți ale corpului, respectiv deprivarea de prana a altor zone. Teoria yoga vine cu niște dimensiuni suplimentare și pune pe listă și tiparele mentale toxice, felul în care gândim. Da, și felul în care gândim și felul în care acționăm generează blocaje, dar și impresiuni ale faptelor noastre trecute, din existența curentă sau din existențe anterioare. Deci, blocajele energetice provin pe de o parte de la stilul de viață și de gândire și de acțiune din această viață, dar un factor care este considerat chiar mai important în teoria yoghină
Blocajele energetice provin și de la impregnările faptelor noastre și ale strămoșilor noștri în corpul nostru subtil. Acestea se numesc samskare și vasane. Samskara și vasana sunt concepte din filosofia yogină și vedică care se referă la influențele subtile asupra minții și comportamentului. Samskara sunt acele impresii mentale profunde rezultate din acțiuni, gânduri și experiențe trecute. Fiecare acțiune sau gând lasă o amprentă subtilă asupra minții, iar aceste amprente se acumulează și influențează modul în care reacționăm la evenimente viitoare. Samskara pot fi pozitive sau negative și contribuie la formarea tiparelor mentale. Vasana sunt tendințe sau dorințe subtile care apar din acumularea de samskare. Ele reprezintă înclinații latente ale minții care formează caracterul unei persoane și îi motivează comportamente. Dacă samskara sunt amprente, vasana sunt rodul, semințele pe care le produc aceste amprente, care determină dorințele și impulsurile noastre inconștiente. În esență, samskara sunt impresii mentale care se transmit de la o existență la alta, la nivelul lui Anandamaya Kosha, dacă vă mai amintiți de la cursurile de prana, iar vasana sunt dorințele și tendințele care decurg din aceste impresii. Am vorbit despre Nadi Shodhana ca și tehnică de pranayama și ca și metodă de purificare a canalelor energetice. Un alt rezultat așteptat de la această practică, menționat mai ales în sursele moderne, este atingerea unui echilibru între Ida și Pingala, respectiv, în termeni moderni, a unei stări de echilibru între cele două emisfere cerebrale. Cum ajungem aici? Pornind tot de la textele vechi. Shiva Samhita, în capitolul al doilea, ne spune despre naduri că sunt purtătoarele senzației și sunt capabile să conducă prin corp curenții de energie, vayu. Ele străbat corpul de-a lungul și de-a latul. Această definiție mi se pare mie o bună analogie cu ceea ce numim noi astăzi sistemul nervos. Iar dacă ne ducem la descrierea rolurilor asociate azi celor două emisfere cerebrale și la descrierea lui Ida și Pingala din textele vechi, ajungem la explicația modernă conform căreia Nadi Shodhana este un instrument de balansare a emisferelor cerebrale. Pingala Nadi sau canalul solar cu polaritate energetică pozitivă coordonează conform teoriei yogine partea dreaptă a corpului. Corespunde emisferei cerebrale stângi. Deci Pingala Nadi, canalul de pe partea dreaptă a corpului, corespunde emisferei stângi. Stimulează funcțiile mai degrabă masculine ale creierului, funcțiile de analiză, de sistematizare, de logică și comunicare verbală. Activează și dirigează predominant canalul nervos simpatic, dându-ne un impuls atunci când suntem obosiți, letargici. Ida Nadi sau canalul lunar cu polaritate energetică negativă coordonează partea stângă a corpului, dar corespunde emisferei cerebrale drepte și sistemului nervos parasimpatic. Este asociat Ida Nadi cu funcțiile feminine ale creierului. Activitățile creierului drept sunt legate de intuiție,
de vizualizare, oamenii caracterizați printr-o dominantă a emisferei drepte sunt mai inclinați spre contemplare, spre activități creative, dar și spre o înțelegere holistică a realității. Faptul că emisfera dreaptă coordonează partea stângă a corpului și emisfera stângă partea dreaptă este o caracteristică a organizării creierului care se numește control încrucișat sau control contralateral. Ce treabă are însă nara pe care respirăm cu emisferele cerebrale și cu ida și pingala? Păi, pe de o parte, nările sunt considerate de vechii yoghini ca fiind portaluri spre ida și pingala. Vă spuneam că după unele școli, ambele canale se termină la nivelul nărilor. După alte școli yoghine, ida și pingala merg mai sus, se unesc în al treilea ochi cu Sushumna și urcă împreună spre Sahasrara. Potrivit acestor școli în care ida și pingala nu se termină în nări, ci în Sahasrara împreună cu Sushumna, nările rămân totuși un fel de portaluri, canale de comunicare cu exteriorul ale lui ida și pingala. Deci în ambele interpretări are sens folosirea nărilor pentru echilibrarea lui ida și pingala. Există însă și un vechi text tantric, Shiva Svarodaya, care descrie ce se întâmplă atunci când respirăm pe nara dreaptă sau pe nara stângă, corelat cu Soarele și Luna și cu cele 5 elemente, în plan fiziologic, în plan energetic și în plan psihomental. Astfel, în acest text, Shiva explică consoartei sale Parvati felul în care, prin conștientizarea și controlul respirației, putem să ne armonizăm cu ceea ce se întâmplă pe harta cerului, dar și să ne aducem în starea cea mai potrivită pentru o activitate sau alta, în funcție de ciclurile lunare sau solare, de la anotimp, ciclurile lunii sau până la momentul din zi. De exemplu, este bine să facem yoga atunci când nara stângă este dominantă. Este bine să cântăm mantre, să vindecăm, să desfășurăm activități creative și activități educative. Încoronarea regilor este recomandată atunci când nara stângă este dominantă. Încheierea de tratate, derularea de activități comerciale, de activități educative, semănarea culturilor, achiziționarea de bijuterii, călătoriile lungi, este bine să aibă loc sub semnul respirației pe nara stângă. E bine să intrăm în oraș, e bine să intrăm în casă, să ne facem prieteni. În fine, lista este foarte lungă. Observăm că ne sunt indicate activități care este bine să fie făcute la rece, cu mintea limpede. Când nara dreaptă conduce, e un timp bun pentru muncile fizice grele, pentru construcții de case, construcții de embarcațiuni, sau să învățăm și să ne antrenăm să mânuim armele, sau chiar să mergem la război. Dacă avem de pedepsit pe cineva, e bine să o facem atunci când respirăm predominant pe nara dreaptă. Sunt și alte recomandări care pot să pară amuzante sau să ne facă să ridicăm o sprânceană. De exemplu, mersul la prostituate. Sau dacă ți-ai propus să otrăvești pe cineva, sau să bați pe cineva, sau să domini, sau chiar să
atunci când vrei să cucerești, să farmeci o persoană de sex opus, e bine să o faci atunci când nara dreaptă este mai activă. Cunoscând aceste ritmuri, ideea este ca omul conștient să controleze ciclurile. Aceste cicluri sunt spontane, în mod natural, și știința modernă a demonstrat că respirăm în cicluri, când predominant pe nara dreaptă, când predominant pe nara stângă, și că aceste cicluri spontane, naturale, durează aproximativ 2 ore. Ideea este ca omul să controleze în mod conștient aceste cicluri și să respire predominant pe o nară sau alta pentru a activa calitățile potrivite cu acțiunea care urmează să se deruleze, respectând, bineînțeles, calendarul și momentul din zi, timpul la nivel macro, anotimpuri, faze ale lunii și timpul în cadrul unei zi. Depinde și de genul persoanei, de sexul persoanei. De exemplu, pentru femei se consideră că e benefic să activeze IDA, canalul lunar receptiv, iar pentru bărbați, canalul solar, nara dreaptă. Dacă vă mai amintiți imaginile reprezentând femei indiene care poartă bijuterii uneori destul de grele, care unesc nara stângă cu urechea stângă, scopul acelor bijuterii se pare că este de a activa Ida Nadi. Dacă mai țineți minte, la cursurile despre prana am povestit noi despre microcosmos și macrocosmos. Prana la nivel individual, în măsura în care exista așa ceva, și Mahaprana, prana cosmică. Yoga îi învață pe inițiați acest fel de tehnici de acordare a ființei la Mahaprana, la prana universală. Cam atât despre teoria yogină pe această temă. Pe de altă parte, studiile științifice moderne au confirmat ce vă spuneam mai devreme, că oamenii respiră în aceste cicluri alternative, când predominant pe o nară, când pe cealaltă. Și au mai observat că respirația pe nara stângă facilitează funcționarea emisferei drepte, iar respirația pe nara dreaptă activează funcționarea emisferei stângi. S-au făcut studii care arată că semnalele înregistrate de electroencefalograf cu foarte mulți, cu 64 de senzori, se modifică în maxim 5 minute conform cu ceea ce am spus. Dar nu doar atât, și ritmurile inimii și ritmurile respiratorii sunt influențate de nara pe care respirăm. Deci, din perspectiva yogină, nările sunt portaluri ale lui Ida și Pingala. De altfel, ele mai sunt numite nările. În textele care descriu Nadi Shodhana sunt numite chiar Ida și Pingala. Respiră pe Ida, expiră pe Pingala. Iar în alte texte sunt numite nara stângă Chandra și nara dreaptă Surya. Chandra înseamnă lună și Surya înseamnă soare. Și sunt folosite aceste cuvinte pentru a desemna nările. O să închei aici prima parte a poveștii. Aș mai putea continua, dar nu vreau să forțez intervalul natural în care se pare că putem să acordăm atenție unui subiect. Urmează și
continuarea. Sper că v-a plăcut, sper că vă interesează și sper că o să urmăriți și partea a doua.